Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 16-22 martie. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau Ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea de a nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și înainte de a începe lectura pentru voi, dragilor din Fecioară, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri, iar dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate mesajele v-au adus claritate, ghidare sau liniște interioară, vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt total gratuite, unicul lucru necesar fiind decât dorința fiecăruia dintre voi. Și ce energii frumoase, dragii mei, dragi, deci avem peștii și steaua. Putem vorbi de niște bani, ori câștigați prin intermediul internetului, cei care aveți poate canale sau pagini web, ceva de genul ăsta. Dacă nu, așa, per general, aș spune că sunteți, cum să spun eu, tot ceea ce este relaționat cu finanțele arată o reușită. Nu știu, uite, haideți să începem cu partea asta profesională. Se pare că este pe drum un contract foarte bun sau, nu știu, o acceptare a unei afaceri independente sau cumva totul merge corect, totul merge bine, iar cu steaua aici aș spune că reușiți ceva din punctul ăsta de vedere profesional, ori că reușiți să aveți o anumită faimă, de ce nu să deveniți renumiți, sau noi propuneri de muncă sau noi șanse care să vă aducă o stare de bine sau chiar succes pe partea asta profesională. Dacă vorbim de bănuți, vorbim de îndeplinirea unui vis, posibil un câștig chiar foarte bun pe care voi l-ați gândit, l-ați așteptat și posibil să vină dintr-o investiție bună pe care ați făcut-o, dar mie mi-apar aici niște bănuți care vă intră. Dacă vorbim de dragoste, se pare că discuțiile, tensiunile, mai ales pentru cei care sunteți într-o pereche, deja sunt uitate, sunt la trecut. Nici nu mai au ce să caute. Da? Și asta se va întâmpla prin luarea unei decizii. Eu, din câte văd aici, o decizie importantă. Nu știu dacă trebuie să o luați voi sau trebuie să o ia cealaltă persoană. Dar eu spun că ceva, o tensiune, anumite crize de relație se vor încheia în urma unei decizii. Cei care sunteți singurei aveți șansa să vă îndrăgostiți de cineva care are o afacere independentă, are propria sa afacere, în mare parte. Iar lucrul ăsta, să știți că este cineva liber, adică în afară de faptul că are banii săi proprii, nu apare implicat într-o altă relație, într-o altă legătură cu altcineva. Asta așa dacă era de interesul vostru pentru cei singurei. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 16-22 martie? Să vedem. Oricum o să fie prima carte, ia să vedem.
O, împărăteasa abundență, dragii mei. Ia uite, și stabilitate, și evenimente. Vai, cât de frumos este. Să știți că până acum trebuie să vă mărturisesc că cam la toate zodiile, inclusiv a voastră, lucrurile încep să se îmbunătățească. Se simte apropierea lui 20 martie când intrăm în Berbec și începe acțiunea. Haideți să vedem, avem împărăteasa. Poate că unii dintre voi aveți și vreun ascendent în Taur sau aveți într-un fel sau altul legătură cu această zodie. Ce ne spune împărăteasa? Pe plan profesional ne spune că există un proiect pe care, că e proiect social, că e proiect, nu știu, poate de design sau că faceți voi, nu știu, lucrați ceva produse handmade, da, făcute de mânuța voastră și care voi veți încerca așa să vă organizați, să vă planificați munca, astfel încât să fie pe termen lung și să vă stabiliți așa pașii clari pe care trebuie să-i urmați. Poate nu neapărat pentru produsele handmade, în general pe partea asta profesională, nu vă grăbiți, o luați pas cu pas și e posibil chiar să fiți sprijiniți de o anumită echipă și de alte persoane. Lucru care o să vă aducă, nu știu, poate aveți o lansare de produse, poate aveți un eveniment important la locul de muncă cu acest 4 de bâte. De ce? Pentru că e un moment stabil. E un moment stabil și să știți că în această săptămână chiar vă veți bucura de rezultatele muncii voastre sau de ceva care se petrece în afacerea voastră sau la locul vostru de muncă. Doiul de bâte, de asemenea, îmi vorbește de un moment de analiză în care voi veți vedea foarte bine ce opțiune aveți, în care voi veți decide direcția în care trebuie să meargă un anumit proiect sau eu aș spune că e posibil să aveți parte și de două propuneri, două colaborări. Dar veți ști cumva cum să faceți în așa fel încât să alegeți acea colaborare, acea parte care este bună pentru voi și pentru ceea ce vă place vouă să faceți. Este vorba în prima fază de un proiect important care o să vă scoată un pic din zona voastră de confort, dar este mai mult aș spune o colaborare importantă care va schimba un pic datele problemei și chiar poate la acest eveniment care are legătură cu munca sau cu cariera voastră profesională puteți obține aceste propuneri de colaborări, de legături profesionale importante, unde voi va trebui poate să renunțați, să faceți anumite mici compromisuri sau să trebuiască în decizia pe care voi o să o luați, să trebuiască să vă gândiți că trebuie să renunțați la anumite lucruri cu care voi deja v-ați obișnuit. Dacă vorbim de bănuți, cum bine vedem, nu-i problemă, bănuți sunt. Împărăteasa îmi vorbește de niște bani necesari pentru confortul vostru, pentru stabilitatea voastră, nu știu, legat poate de o locuință sau de, nu știu, de ceva de luat prin casă, că sunt electrodomestice sau anumite aparatură care să vă ajute în ceea ce vreți voi să faceți, da, tot felul de echipamente pentru muncă. În mare parte, mulți dintre voi care se ocupă poate și cu grădinăritul, da, să câștigați bănuți tocmai prin vânzarea, să reușiți așa o tranzacție din vânzarea unor anumite produse pe care voi le faceți. Da, să faceți o afacere bună, ca să zic așa, și să celebrați această afacere, pentru că 4 de bâte îmi vorbește de o perioadă de stabilitate financiară. Prin primirea poate chiar a primei tranșe, în urma unei afaceri, în urma unei înțelegeri sau în urma unei, cum să spun eu, unui acord.
Da? Doiul de bâte. Doiul de bâte aș spune că posibil să vină o sumă de bani, de asemenea, dintr-un proiect nou. Așa cum am mai spus, ori să vi se facă o ofertă, ori să auziți în conjunctura asta în care vă întâlniți cu mai multe persoane în același loc, să auziți de o propunere să câștigați ceva mai mulți bănuți, dar pe care o veți cântări și o veți analiza, pentru că, așa cum am mai spus, va implica anumite compromisuri. Dacă vorbim de dragoste, atunci pot să vă spun că cei care sunteți într-o relație sunteți grijulii, dați afecțiune, faceți gesturi concrete, faceți cadouri practice sau primiți cadouri practice sau gătiți sau vi se gătește ceva special în această săptămână. Lucrurile sunt super, super bune, chiar și pentru cei într-o relație. 4 de bâte, ce să mai spun, că îmi arată că relația este stabilă, este armonioasă și că chiar puteți să aveți o aniversare sau să petreceți un moment frumos împreună, da? Aveți acel sentiment de siguranță, de încredere între parteneri, unul în celălalt. Iar doiul de bâte, desigur, vine și cu planuri. Discutați planuri, vă organizați proiecte în comun, poate chiar unii dintre voi vă gândiți să faceți o mică excursie sau să lucrați la un hobby comun, de ce nu, sau pur și simplu planuri pentru o casă, de ce nu, planuri în comun. Dacă vorbim de cei singurei, voi, dragii mei, în această săptămână se pare că veți folosi timpul să, nu știu, vă ocupați de ceea ce vă place vouă să faceți cel mai mult, că e vreun hobby, că vă ocupați, uite, să mă apuc și zugrăvesc în casă și mă apuc și schimb și mobila, că uite, vine Paștele și vreau să schimb ceva. Am dat un exemplu. De asemenea, sunteți mult mai gânditori și mai axați pe relațiile viitoare, care trebuie să fie stabile, trebuie să fie pe termen lung, să vă aducă acea siguranță de care voi aveți nevoie. Avem aici un eveniment la care voi posibil să participați în această săptămână și eu aș spune că va fi un moment bun ca voi să găsiți acele persoane care caută același lucru ca și voi. Acea armonie, acea stabilitate de care și voi aveți nevoie. Este adevărat, cu doiul de bâte aici aș spune că vă gândiți la ce fel de relație vreți, cum să o abordați. Chiar puteți avea și întâlnire în această săptămână, o întâlnire în care efectiv veți alege ceea ce simțiți vă că e potrivit pentru voi. Și această întâlnire, chiar dacă se discută și poate nu se întâmplă, dar se discută despre o întâlnire, vă va face pe voi să vedeți mult mai clar și chiar să vă pregătiți pentru ceva durabil, pentru o nouă relație durabilă. Haideți să vedem acum și mesajul din grădina secretă pentru dragii mei din Fecioară în perioada 16-22. Ho! 3 mesaje, toate odată. Avem generozitate, ce lapsus am. Îl lăsăm un pic, poate mi-aduc aminte. Flori sălbatice, trăiește necontrolat, trăiește-ți viața într-un mod necontrolat, liber, să crești oriunde și să nu fii împiedicat de nimic. Imaginați-vă acele flori sălbatice, agățătoare, care se înșiră
așa libere și dă așa o stare atât de și o imagine atât de perfectă și atât de frumoasă și care ne impresionează. Fiți e un moment prielnic în această săptămână să fiți precum aceste flori sălbatice, să vă simțiți liberi, dar în același timp să și străluciți, să lăsați imaginea voastră să înflorească, pur și simplu. Și avem aici, trăiește prezentul, folosește-te de ore și nu sta să le numeri. Nu pierdeți timpul, dragilor. Dacă există ceva în lumea asta și în viața asta, este timpul care nu se poate cumpăra, indiferent cât de mulți bani am avea. Timpul este prețios și este păcat să-l pierdem în situații complicate. Și avem totuși această generozitate care ne vorbește de să semănați acele semințe ale bunătății, să începeți să fiți poate mai generoși, poate cu anumite persoane. Acum voi vă cunoașteți, voi trebuie să adaptați. De ce a apărut acest mesaj? Dar e vorba de a semăna bunătatea. Pentru că știți cum e, karma cam așa funcționează. Ce semeni, aia vei culege. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături până la final. Până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.